Că nu-l lasă să facă nimic din ce-i place lui. L-am întrebat, bineînțeles, ce-i place și mi-a zis să bea, să fumeze. Și am zis, ai făcut chestiile astea? Da. Ți-a plăcut? Da. Ce-ai cu Dumnezeu? Te-a bătut? Ți-a luat puterea de a te bucura? Nu. Cine ți-a dat viață? Dumnezeu. Cine ți-a dat capacitatea de a simți plăcere? Dumnezeu. Atunci de ce te superi pe el? Deci Dumnezeu nu ne interzice nimic. Avem voie să facem ce vrem, pentru că suntem liberi. Dar toate îmi sunt îngăduite, zice Sfântul Apostol, dar nu toate îmi sunt de folos. Deci când mă avertizează că e păcat și că o să mor, este un avertisment spre binele meu, nu este o interdicție. Când i-a spus lui Adam, dacă vei mânca, vei muri, nu l-a amenințat, ci l-a anunțat. Dumnezeu știe câtă suferință aduce păcatul. Care e Dumnezeu cu popsele noastre și cu plăcerile noastre? Un tânăr mi-a zis odată că el nu-L iubește pe Dumnezeu, că nu-L lasă să facă nimic din ce-i place lui. L-am întrebat, bineînțeles, ce-i place și mi-a zis să bea, să fumeze. Și am zis, ai făcut chestiile astea? Da. Ți-a plăcut? Da. Ce-ai cu Dumnezeu? Te-a bătut? Ți-a luat puterea de a te bucura? Nu. Cine ți-a dat viață? Dumnezeu. Cine ți-a dat capacitatea de a simți plăcere? Dumnezeu. Atunci de ce te superi pe el? Deci Dumnezeu nu ne interzice nimic. Avem voie să facem ce vrem, pentru că suntem liberi. Dar toate îmi sunt îngăduite, zice Sfântul Apostol, dar nu toate îmi sunt de folos. Deci când mă avertizează că e păcat și că o să mor, este un avertisment spre binele meu, nu este o interdicție. Când i-a spus lui Adam, dacă vei mânca, vei muri, nu l-a amenințat, ci l-a anunțat. Dumnezeu știe câtă suferință